în sfârșit în York. York datează încă din anul 71 după Hristos, atunci când romanii au venit aici, la fel ca și în cazul orașului Bath. Orașul Bath l-am vizitat în travel vlogul trecut. O să-l linkuiesc undeva aici în caz că nu l-ați văzut încă. Și York, ca și Bath, a fost înființat de romani. Este un oraș foarte frumos, cu influențe din acea vreme, cu multă istorie în spate. Partea interesantă în legătură cu acest oraș este că în anul 866 au venit vikingii aici și au redenumit orașul. Acesta s-a chemat Jorvik, ceva de genul acesta, dacă pronunț corect. Aceștia au stat aici pentru aproximativ 100 de ani, a fost sub dominația vikingilor, iar cei din acest oraș încă comemorează, încă celebrează acea perioadă și au chiar și un muzeu, din câte am înțeles, foarte interesant, în care au recreat un oraș în stilul orașului, cam cum ar fi arătat el pe vremea vikingilor. Am citit pe site-ul lor, mergi cu caleașcă, trăsură, ceva de genul acesta în interior. Nu știu prea multe detalii pentru că, sinceră să fiu, am făcut toată planificarea pentru acest trip în mașină, în drum spre York. Până ieri nici nu știam dacă voi veni aici pentru că se anunțase ploaie și îmi doream să ies puțin din Londra și să explorez un nou oraș fără niciun plan. M-am gândit să vin în York știind că e un oraș frumos, însă nu m-am putut abține. Eu, omul planificărilor, în drum spre York am zis că nu se poate, trebuie să facem un plan. Măcar cazarea am planificat-o cu câteva ore înainte, aseară înainte să dorm, am zis că hai să rezervăm un hotel, o cameră, ceva. Am găsit și ceva drăguț, dar nu știam ce facem aici. Însă pe drum am făcut un plan. Am ajuns deja, primul punct pe care vrem să-l vizităm este chiar în spatele meu, nu știu dacă se vede. Abia aștept să văd despre ce este vorba. Am citit foarte multe review-uri foarte bune, după care vom merge la castel, al doilea punct pe ziua de astăzi, și la sfârșit vom explora puțin o stradă foarte cunoscută, dar vă mai spun pe parcurs mai multe detalii despre acestea, iar la sfârșit vrem să vedem și zidurile care înconjurau orașul. Acesta a fost construit pe vremea romanilor, deci datează undeva din anul 70 după Hristos. Bineînțeles, a fost restaurat și toate alea. Între timp a mai rămas doar o singură părticică care datează încă din acea vreme. Deci nu avem bilete rezervate, asta îmi și doream. Voiam să nu mai fiu presată de timp. Hai, trebuie să ajungem, mergem acolo la ora aia și așa mai departe. Vreau doar să explorez, vedem ce reușim să vizităm, ce nu reușim. Asta este. Mai venim cu o altă ocazie. Bun, să mergem înăuntru pentru că sunt foarte curioasă. Carefully piecing together all of the archaeological So this is your blank. It's going to go on pattern number 1 here like that. Sleeve goes on the top to hold everything together, and then we have pattern number 2 there like that, and then I'm going to squeak it. There you go. This is worth 16 chickens, 4 barrels of beer or a small pig, and it's about a month's worth of wages, so don't spend it all at once. În doar 2 minute am făcut până aici, am ajuns la Clifford's Tower. În unele locuri am citit că este denumit Clifford's Tower, în unele locuri am citit castel. Mă rog, datează din secolul XIII. Partea interesantă e că era înconjurat de apă și obișnuia să fie închisoare și monetărie, fabrică de bani. Nu știu ce se află înăuntru, cred că vom avea un view foarte frumos de acolo de sus, așa că hai să vizităm!
foarte mult timp, undeva la, cred că jumătate de oră. E un castel micuț. Apropo, am aflat de ce e castel și turn în același timp. E un castel care se numește Clifford's Tower, turnul Clifford's. Nu se știe exact de ce, dar bănuiesc ei că ar fi existat o familie regală care locuia în acest castel și se numea Clifford. Mă rog, nu se știe adevărul, e doar o presupunere. Dar da, e un castel. Mergem la cazare undeva la 9 minute de mers pe jos. Să vă arăt și camera și probabil după ce ne cazăm ieșim din nou să vedem o stradă interesantă și vă spun acolo mai multe despre toate astea. Facem room tour la prima impresie. Îmi plac culorile astea, albastru așa cu galben. Foarte drăguț, are așa un vibe de vapor. Dar nu văd geamuri aici. Asta e bucătăria, o grămadă oglinzi aici. Și living-ul, încă o oglindă, foarte drăguț. Ok, am găsit singurul geam. Singurul geam în tavan. Probabil de asta au și pus așa multe oglinzi ca să facă puțină lumină, să pară mai... Nu prea ne ajută lumina aici, că nu sunt geamuri. Ăla e singurul geam din tavan. Era specificat în e-mail că unele camere nu au geam și dacă ești claustrofob sau, în fine, vrei geam, să specifici. Eu v-am zis, am făcut rezervarea cu câteva ore în urmă să vin, așa că nu mi-am mai bătut capul, că nu stau aici foarte mult ca să am nevoie de geam, priveliște și toate alea, deci nu o să stăm în cameră decât cât facem un duș, dormim. Dar acum trebuie să aștept să mi se încarce puțin telefonul, pentru că mergem pe strada Shambles, care nu este doar o stradă, dar așa se cheamă, Shambles Street. Din câte am înțeles, sunt mai multe străduțe mici care în trecut formau un market în care se vindea carne. Un lucru interesant despre acest market este că a fost inspirație pentru Diagon Alley. Pentru cine este fan Harry Potter, probabil știe despre ce este vorba. Așa că da, sunt foarte curioasă, abia aștept să mergem. Sper că s-a încărcat și telefonul. Poate mergem să vedem și zidurile orașului. Mâncăm undeva cu siguranță pentru cină. Eu zic să mergem pentru că e 5:30, la ora 7 se închid magazinele și vrem să prindem, să vedem ce și cum. Am ajuns pe strada de care vă spuneam, Shambles Street, însă cam toate magazinele au închis la 6, se pare. Ne învârtim pe aici, pe străduțele astea, să vedem ce găsim să mâncăm. Avem nevoie de mâncare ca să putem gândi și merge mai departe. E 11, așa că ne pornim pentru că trebuie să facem check-out-ul. Prima oprire va fi undeva să mâncăm, vedem exact ce ne iese în cale. Apoi mergem pe aceeași stradă pe care am fost ieri, însă de data asta vrem să intrăm în magazine. Ieri când am ajuns noi era deja târziu și totul era închis, n-am stat prea mult pe acolo. După care astăzi trebuie să mai vedem zidurile orașului. Aș vrea să bifăm și biserica York Minster sau ceva de genul acesta. Vedem dacă reușim să ajungem și acolo. E ceva în genul celeia din Bath, din câte am înțeles, stil gotic, 275 de trepte, deci cam aceeași idee și probabil avem o vedere foarte frumoasă de acolo de sus, dar vedem că deja era ora 11 și undeva la ora 4 aș vrea să ne pornim spre Londra, să nu ajungem prea târziu. Zic să ieșim, să nu mai pierdem vremea. My friends say, get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise.
Get out of what you call home. Your name is written in the sky. Facem planul pentru alții. Like you're on your own. But baby, it's another lie. Remember you Nu știu dacă vă amintiți restaurantul Bill's din Bath. Când am fost în Bath am mâncat la același restaurant prânzul, ne-am întors tot aici, am avut exact același prânz, am făcut planul. Primul punct e The Shamble, pentru că de cea mai interesantă chestie de aici. Apropo, cred că am omis să vă spun, până acum, 24 de ore, nu am menționat că se spune că aceste străzi din acest oraș sunt bântuite și sunt câteva istorii, dacă o să găsesc ceva pe aici o să inserez poză cu câteva informații despre fantome și așa mai departe. Mi-a făcut câteva filme ieri, recunosc. E un traseu pe care îl poți face, ceva Ghost Walk se numește. Nu o să facem asta. Ideea este că sunt multe lucruri pe care le poți face în oraș, dacă vrei să stai chiar și mai mult de 3 zile. Mai sunt muzee pe care le poți vizita, poate vă mai veni și cu o altă ocazie, pentru că biletul, de exemplu, la Vikingi este valabil pentru un an de zile și mi-a plăcut foarte mult orașul. Chiar mi-ar place să mai vin aici, așa, o noapte, să mă relaxez. Vedem. Da, mergem la The Shamble să vedem magazinele, ce găsim acolo interesant, pereții și cam asta este pentru astăzi. Am reușit să vedem și York Minster, însă doar din exterior, o biserică deosebit de frumoasă, cu arhitectură gotică, care a fost construită în secolul XIII. Se poate vizita și în interior, ba chiar până sus, pe turnul central, care este cel mai înalt punct din oraș, asta după ce urci cele 275 de trepte. Noi însă nu reușim să ne încadrăm în timp ca să facem asta azi, dar e un motiv să ne întoarcem în York în curând. Acum mergem direct spre zidurile Yorkului. Acesta este orașul și arată exact zidurile. Aparent de aici până aici durează 10 minute. Cred că undeva cam o oră îți va lua să faci tot traseul, dar această parte este cea mai frumoasă din câte am înțeles, așa că mergem într-acolo. What? Oh, we can get. M-am gândit că e cel mai potrivit loc să închei acest vlog. Suntem pe zidurile orașului. În sfârșit mă gândesc de 2 zile că vreau să fac această plimbare pe zidurile Yorkului. Am avut parte de o priveliște frumoasă, extraordinară de pe aceste ziduri. Nu știu dacă vom continua să mergem pentru că se face destul de târziu și din câte am înțeles
va ploua în scurt timp. M-am îndrăgostit de acest oraș, are atât de multe colțuri frumoase. E un fel de Veneția, așa, ca și sentiment pe care l-am avut, pentru că oriunde făceam dreapta-stânga, găseam un colț frumos să fotografiez, să filmez, totul arăta superb în jurul meu și am avut cam același feeling pe care l-am avut atunci când am fost în Veneția. Peste tot unde mă întorceam, spate, față, stânga-dreapta, era un colț drăguț și voiam să fac poze și să filmez absolut tot în jurul meu. Cam așa m-am simțit și aici. Eu zic că ne-am organizat destul de bine, chiar dacă am plecat fără niciun plan și am reușit să vedem cam tot ceea ce se putea. Cu siguranță voi mai reveni. Cam astea sunt impresiile și cred că vom încheia vlogul aici. Imediat vă arăt și ce mi-am cumpărat, dar vă pup și ne vedem în Londra. Acesta este primul magazin în care am intrat. Mi-am cumpărat acest parfum. Are și un săculeț foarte drăguț în care este ambalat. Se numește Water și din câte am înțeles este cel mai vândut parfum al lor. Mi se pare perfect pentru primăvară-vară, foarte fresh și nu mă mir că e cel mai vândut. Apoi, tot de acolo am cumpărat un scrub pentru buze. Are și o denumire interesantă, de fapt toate, cred că ați văzut deja cât de interesant e magazinul. Da, acesta este scrub pentru buze și aici avem balsam pentru buze. Mi-a dat și o carte de vizită, au și magazin online în caz că vreți să comandați. Apoi magneți, bineînțeles, ca de obicei. Avem magnet cu Harry Potter din magazinul care era tot ce se poate cu Harry Potter. Apoi am cumpărat un magnet cu York, bineînțeles, și încă unul care mi se pare reprezentativ, pentru că v-am spus, aici au fost vikingi, au locuit pentru aproximativ 100 de ani. Început să plouă. Avem umbrelă, dar e în mașină la 15 minute de mers pe jos. Smart!